Bă, ăștia care tot vă lăudați cu locul 1. Se pare că eu am fost pe locul 1 aproape la toate melodiile astea care le-am scos eu. Dar pe 1, 2, 3, 4, cum vreodată o să fiți? Sau ați fost? Sau veți fi? Sau ați fi? Sau m-ați fi? Un mic anunț din partea mea pentru lăutarii care se referă la mine. Deci nu pentru oamenii din afară, pentru lăutarii care se referă la mine. Bă, dacă vă referiți la mine, să-mi bag pula în copiii voștri, dacă nu vă prind la evenimente, cu indiferent cine o să fiți voi și cu indiferent cine mergeți pe drum, și dacă nu vă dau rușine și dacă nu vă dau înjăseală de față cu toată lumea, cu mireasă, cu generică, cu naci, cu cine vreți voi și cu lumea după lângă voi, care vă protejează cum ar fi. Aveți și voi oameni care, păi, hai să vă spun ceva, pe mine nu m-a protejat nimeni niciodată pentru că eu sunt șmecher. Da? Dacă o căutați cu mine, să moară familia mea, dacă nu vă bat, să-mi bag pula în copiii voștri. Ăștia care vă referiți la mine. Dacă nu vă referiți la mine, să vă dea Dumnezeu sănătate. Vă pup.